Suceava. Vă rugăm să fiți atenți la împacarea următoare. Vă dorim călătorii plăcută. Stimați călători, trenul Interregio, 1753, operat de CFR Călători, în direcția București Nord, găsește în stație la linia 4. Vă rugăm să fiți atenți la împacarea următoare. Vă dorim călătorii plăcută. Trenul Regio 5056, operat de CFR Călători, din direcția Buzău, Mizil, sosește în stație la linia 5. Stimați călători, trenul Regio 5056, operat de CFR Călători, din direcția Buzău, Mizil, sosește în stație la linia 5.